Bună tuturor! Astăzi o să facem un videoclip despre Minecraft. Vedeți că ne-am pregătit aici. Nu puteți să vedeți nu puteți, stați un pic. Gata că nu puteți să vedeți de ecranul meu. Acum ne trebuie armură. De unde ia foc într-una casa asta? Stați un pic că dacă auziți ceva e bunica mea. Deci, cum v-am spus, acum ne trebuie arcul, săgeți mai ales. Stai, avem o armură, cum vedeți, să mai ne punem una de rezervă, că o să ne mutăm de tot. Și să nu spuneți că fac cu game mode și cu astea. Eu, chiar și dacă fac, n-am acces. Vezi? Nu mă las să intru pe game mode. Nu mă las. Haide. Și să adunăm săgețile. Bun, sunt adunate. Adică adunăm. Că ne mutăm de tot. Că deja e în flăcări. Și nu știu cum, Doamne, a ars pădurea aceasta. Cum? Se iau tot epelele. Și din chest, ce-i folositor. Crafting table-ul, chest-ul, patul, atât. Mai e ceva? O, trănăcopul și celălalt arc. Și mai e lemn. Și trebuie să luăm neapărat. Neapărat. Stați să mut aici. Să pot să văd cât filmez. Stați că spune că nu mai am baterie. Să iau încărcătorul. Azi. Serverul ăsta într-un bagă reclame. Stați. Tâmpenii ca asta. Cum ar fi bingo sau de astea. Ce are? Nu știu. Dați, trebuie să mut un pic. Nu vreau să-mi pierd itemele. Hai să-mi pun game mode. Un pic. De fapt îmi pun doar să zbor. Grozav, să face noapte.
Hai să ne punem patul. Noroc că avem 3 paturi. Și s-a făcut noapte. Ce norocuși suntem. Haide. Gata. N-am putut să mă culc. Doar acum merge patul. Cum se vede. Deci ne punem crafting. Nu mai bine ne punem dirtul ăsta să nu pierdem nimic. Îl ținem în mână. Dar ce-mi trebuie mie dirt? Stați, că nu mai are baterie. Să bag încărcătorul. Au. Mâncarea e plină. Nu știu dacă am lemn. Lemnul! Nu mi-am luat lemnul. Serios! Continue. Ia să văd cât am filmat. 7 minute. Să ne punem. Să zburăm. Hai, frate. Chiar aici sunt frunze. Într-un Minecraft obișnuit ori într-o versiune poți să treci prin frunze, dar văd că asta nu e la fel. O gaură. Deci, sper că v-a plăcut acest video, sper să dați și un like și vă spun pa, pa!